Bună seara, bună ziua, știți foarte bine formula să fie bună și emisiunea cu Nicoleta Tudor, discutăm mai specialist în comunicare. Bine ai venit! Bine ai revenit, de fapt, la TLU, că ai debutat aici. Așa este, ca jurnalist. Când? În ce perioadă? 2002-2003. Primul an de facultate a fost cu practica în Teleuniversitatea și Student Team, un ziar al Universității de Vest, dar realizat de studenții de la Facultatea de Jurnalism. Discutăm despre ce înseamnă organizarea de evenimente culturale într-un context în care evenimentul și organizarea lui nu devin tot mai important, dată fiind apropierea anului de grație sau nu, 2021, dată fiind, să zicem, evoluția de ansamblu a lumii culturale în care comunicarea e tot mai importantă. Ce tipuri de evenimente organizezi? Că sunt mai multe tipuri. Sunt evenimente pe care le organizez în primul rând pentru compania în care lucrez și care înseamnă evenimente pentru colegi, dar și evenimente pe care le organizăm împreună cu parteneri din comunitate, la care contribuie atât colegii, dar și publicul extern. Și mai sunt evenimente din categoria domeniului sportiv, unde sunt voluntar, și alte evenimente, le-aș spune, de dezvoltare personală, la dezvoltarea cărora am contribuit în ultimii ani și în care încă am rămas parte pentru a sprijini echipa. Și dintre ele, care ar fi cele mai culturale? Sau care bat și în zona asta? Aș spune că parțial cel de dezvoltare personală, e vorba de Fac Up Nights Timișoara, care urmărește promovarea părților bune ale eșecului. Iar în fața publicului, în cadrul acestui eveniment, aducem inclusiv persoane care, din comunitate, care organizează evenimente culturale și care vorbesc despre experiența aceasta lor. Aici ar fi vorba de o cultură a expunerii, a autoexpunerii, a autocriticii, cum se zicea pe vremuri, nu la comuniști ca la ședințe, să se face autocritica, să, se vadă clar că ai asimilat, nu, lecția. Ce publicuri avem? În Timișoara? Da. Pentru evenimentele astea, am forțat voit pluralul. Pentru evenimente de tip cele de dezvoltare personală, care, cum am luat exemplu. Care observatul că bat și înspre zona asta civico-culturală, cumva. Cred că e vorba de un public, dacă ar fi să ne uităm la întregul lui, de până în 40-45 de ani, publicul care în ultimul timp a fost foarte mult expus la informație, este foarte conectat cu tot ceea ce se comunică în zona online și își dorește să participe local la evenimente care îi expune acest public la o experiență personală mai mare decât strict ceea ce individul poate singur să asimileze ca informație din zona online-ului. Prin urmare, vorba de un public aflat la o vârstă de formare, încă. Exact. În special tinerii sunt foarte interesați să participe la genul acesta de evenimente. Și când spun tineri, mă refer la studenți. Sunt foarte mari consumatori de evenimente care să îi ajute să dobândească încredere în sine, să se conecteze cu alte persoane, grupuri, comunități. E o formă de cultura dialogului, cumva. Exact, dar din care învață, la care contribuie de asemenea, caută comunități împreună cu care să realizeze propriile proiecte. Și din ce ai observat, că la astea participă și oameni de cultură și evident nu numai, care e nivelul până la care ei se autoexpun? Ce, să zicem așa, tipuri de greșeli, eșecuri sublinează? Sunt în special eșecurile de natură psihologică, aș spune. Cred că în momentul în care expun experiențele considerate eșec, cei care vin în fața publicului vorbesc foarte mult despre ce anume au trăit și au simțit atunci când situația catalogată ca fiind eșec a fost expusă în fața altor oameni și acei oameni s-au uitat la cei care, să zicem, au generat eșec într-un anumit fel. Cred că aici, de fapt, ne întoarcem mult în urmă și ne confruntăm cu poate un istoric al nostru de formare și de evoluție ca oameni, când la școală ți se evidențiază foarte mult ceea ce ai greșit, mai puțin ceea ce ai reușit.
părinții îți tot aduc în față în perioada când, știu, suntem elevi la școală, studenți, nu face asta pentru că nu o să iasă bine. Vezi că aici sunt riscurile foarte mari, o să pățești, nu știu ce. Și atunci avem, practic, teama asta de a întreprinde ceva, pentru că dacă nu ne iasă, ce să facem? Cum anume depășim situația respectivă? Iar drumul prin viață nu e doar cu succes, cel mult e cu nimic, dacă nu faci nimic. Iar cei care vin în fața publicului vorbesc mult despre ceea ce au învățat și cum au depășit, de fapt, o stare psihologică, nu neapărat de gestiunea resurselor, că ai pierdut niște bani, da, că ai pierdut cum o echipă. Ieșit din... Exact, pentru lucrurile care, sunt cumva expuse din zona materială, soluțiile sunt foarte simple, e ușor. În final o iei de la capăt și construiești și asta din nou. Ce să faci. Dar psihologic, ceea ce trăiesc cu oamenii când vine vorba de eșec, ai pierdut 100.000 de euro. Cum ai putut să pierzi 100.000 de euro? Și am avut și astfel de situații. Cartea din câte ai observat, cât este de prezentă în aceste dialoguri? Adică în ce măsură se recurge la carte ca mod de cunoaștere, ca mod de resetare, ca mod de a, mă rog, evita sau de a te relansa după o problemă? Există o ofertă de carte, cred că o vedem cu toții, foarte bogată în ceea ce privește dezvoltarea personală. Crezi în literatura de tipul ăsta? În unele da, în unele ba. Cred în cele care au în spatele lor mulți ani de experiență, studii, sunt scrise de profesioni. Exact, au și o abordare științifică. De multe ori ne uităm la cărțile științifice ca fiind poate foarte greu de parcurs și de asimilat informația de acolo, pentru că limbajul sau construcția este un pic mai complexă, nu e o carte... E literatură pentru specialiști, în esență. Exact, exact. Dar tipul acesta de literatură, cel puțin în opinia mea, e bine că este expusă și într-un limbaj mai... Popularizat, putem să-i spunem și comercial, astfel încât un public tot mai larg să ajungă să fie expus la tipul acesta de conținut. De exemplu, asta aprobă sigur știi, nu mă îndoiesc de ultimele cărți scrise de Yuval Harari, care de fapt lansează prin cărțile lui niște întrebări, ceea ce spune și el asta, că ceea ce își propune este ca publicul să se obișnuiască, să chestioneze anumite situații, să raționeze, să gândească, să nu ne mai privim la nivel de umanitate ca trăind doar în acest context, în acest moment și acesta să fie cel relevant, să putem să privim un pic mai în ansamblu. Pe de altă parte, cărțile lui din zona specialiștilor, academicienilor, cărțile sunt contestate pentru că nu au suficient conținut științific și bazat pe studii. Aici depinde ce comunitate dilemă. Se uită la un obiect, la o carte și o privește și din ce perspectivă o privește. Să zicem așa, în straturile mai eterate ale lumii culturale academice, succesul e aproape întotdeauna văzut ca un ceva suspect, ca o formă de compromis aproape, deși sub o formă sau alta toți îl vor. Pe de altă parte, publicul larg nu va avea niciodată acces la literatură, acces real, autentic, da. Să citească, nu știu câte un articol sau un studiu ca să îl proceseze. Eu am încredere că viitorul o să fie mult mai bun din acest punct de vedere, pentru că sunt tot mai mulți părinți tineri care își încurajează copiii să citească, citesc împreună cu copiii, sunt foarte multe evenimente în librării, exact, dedicate lecturii. Uitându-mă, de exemplu, la copilăria mea, în afară de recomandările pe care le primeam din școală, nu exista un alt contact timp, cu cartea. Nu comparăm mere cu pere, epoci cu epoci, cum se zice, că sunt foarte diferite. Așa e. Dar așa în același timp era clar că, sau este clar că, mă rog, consumul de carte era mult mai mare atunci, adică dacă era... Nu erau alte forme, de expunere la experiență chiar și de natură a creativității și imaginației. Da. Cărțile ne ajută să intrăm într-o lume erau și atunci audiobook-uri în felul, adică acele discuri, nu, cu povești citite de actori profesioniști, creangă. Parcă mi-aduc aminte cum zgârea apă. Cam toți cred că aveam un pic apă. Acum, dincolo de asta, vezi,
sunt mai multe posibilități incomparabile, mai multe în același timp. Asta n-ar trebui să explice 42% din populație, din elevi, la asta ne referim, analfabeti funcționali. Adică oameni inapti să proceseze text. Aici cred că... Că diversitatea de cunoaștere n-ar trebui să ducă teoretic așa aici. Așa e, așa e. Aici, din punctul meu de vedere, analfabetismul funcțional nu are atât de mult legătură cu a citi, cât are legătură cu faptul că în sistemul de învățământ nu ești învățat să raționezi, să faci legături, să fii pus, să fii creativ în ceea ce privește sensul unui anumit text. Cunosc din familie situație în care copilul la școală citește un text și se așteaptă să dea înțelesul pe care dascălul îl are asupra textului. Asta e drama clasică a... Iar în momentul în care un copil de 10, 11, 12 ani este expus la tipul ăsta de atitudine, îi este teamă să mai exprime ceea ce înțelege dintr-un text. E ca o malformare, într-un fel. Și atunci se limitează la a fi calificat ca elev de nota 8, pentru că nu are suficientă interacțiune, iar relația lui cu textul, apropo de eșecuri, ce discutam la început, e de natură traumatizantă. Nu are încredere în el că poate să dea un sens textului pe care îl înțelege. Poate că începutul în a înțelege un text când ești copil și citești ceva, mai ales un text care, știu eu, nu e o poveste simplă care îți creează imagine. Și asta, atenție, nu se referă doar la statutul, cum să zic, a literaturii în școli, ci la statutul creativității în general. Exact. Pentru că el nu se mai, eleva, nu se mai raportează nu așa doar la literatură, se raportează la sine așa. Exact. Nu mai are încredere, nu-l mai interesează, îi displace și atunci care-i sensul, ca să zic așa? Exact. Când, dimpotrivă, sensul unui text ar trebui să fie cât mai personal, ce înțelegi tu de acolo. Tocmai, și poate să recaut sensul. Și mie, personal, mi se întâmplă ca la a doua lectură un text să aibă mai multe sensuri, mai profunde și redescoper ceea ce la prima lectură, din diferite motive, că n-am fost suficient de atentă, n-am fost într-o anumită stare, nu mi-aduce prima lectură. Câți cititori, atâtea cărți și așa mai departe. Exact. Câte lecturi, atâtea texte, cum s-ar zice, și atâtea sensuri. Dar dincolo de chestia asta, rămâne și, mă rog, nu știu dacă nu eșecul ăsta al sistemului de învățământ, atâta cât e eșec, că nu reducem la asta, e în primul rând un eșec al pedagogiei literaturii în școli. Ca mod de a înțelege procesa lingvistic, literar, să zicem, cartea, textul și așa mai departe. Dar puteți să te exprimi, că teoretic de acolo înveți să te exprimi și practic mai ales. Așa e. De așa la e, orele astea. Așa e. În discursul oamenilor despre eșec și relansare, să zicem, da? Ce ori ai observat că joacă în terapiile astea profesionalizate sau, mă rog, nu? Cel mai adesea, nu? Lectura și sau cultura? Dacă recurg la artă, altfel spus, în momente critice. Parțial. Depinde foarte mult de tipul de personalitate. De om. Exact. Sunt persoane foarte pragmatice, aș spune, care vin din domeniul realist. Nu au neapărat dezvoltat o latură umanistă foarte mult. Și atunci sunt oamenii care rămân în continuare cu lecții învățate, așa să nu mai fac data viitoare, să fiu mai deschis către diferite parteneriate, să fiu mai flexibil în comunicarea cu echipa, să nu fiu acel tip de lider autoritar care are ideile cele mai bune. Pe de altă parte, sunt și persoane care au spus că în momentul în care au trăit eșecul și au început să meargă pe o pantă descendentă, expunerea la cultură, la carte, la film, în primul rând le-a hrănit motivația de a începe lucrurile altfel, de a învăța, desigur, din eșec, dar să-l privească mai blând, să aibă o privire, de fapt, orientată mai către sine, mult mai tolerantă și mai blândă. Și în literatură și în alte arte, practic au înțeles această nevoie de blândețe, de a te privi pe tine cu blândețe, de a te accepta cu bune și cu rele, că viața nu înseamnă doar să reușim,
și doar să urcăm și să ajungem nu, până la un moment dat de unde ne retragem. Mai ales arta nu este legată în genere de criză. Da. Cărțile cele mai multe sunt povestea unor crize. Dar dincolo de asta, uite, la evenimentele culturale, să zicem, se estimează neștiințific, dar impresia generală cam asta, că sunt vreo 300 sau 400 de oameni care, mă rog, trec cum ar fi pe la toate sau pe cele mai multe. În Timișoara. Cam da, așa este, da. Da, cam, da. Și acești oameni provin mulți dintre ei din, exact din zonele diferite de vârstă, nu care, nu care spus tu, publicul da. Activ, să zicem, 18, da. 49, nu știu ce, ci peste 50, mai puțin activ oricum, sau la evenimente de lectură, elevi, studenți și, mă rog, nu numai. Ce rol simți că joacă cultura în realitate, în ierarhia lor, în viața lor, de fapt? Mai ales la publicul. A celul de-al doilea public la care te-ai referit sau la primul? Care vin la voastre? Este importantă cultura atâta timp cât le oferă un anumit tip de experiență. O experiență, aș spune, de tip wow, ceea ce înseamnă că e important ca organizatorul în momentul în care se hotărăște să pună un conținut la dispoziția publicului, să-și înțeleagă foarte bine publicul și să-l cunoască, ce vârste are, ce interese are, ce alte tipuri de experiențe are. Sunt tineri care călătoresc foarte mult, pentru care partea asta digitală este integrată în propria persoană, folosești smartphone-ul ca să descoperi poate un traseu universal, de fapt, nu mai în acest moment, da, dar pentru elevi, studenți, dacă ne uităm la ei, sunt cu telefonul în mână, deci este atașat de mână, vorba aia, în curând poate o să avem o mănușă și este parte din cipuri, da. Exact, este parte din corpul nostru. Conținutul generator de un anumit tip de experiență este foarte important. Aici aș face referire inclusiv la modalitățile multimedia de a expune conținut. Sunet, video, imagine, da, lumină, multisenzorial, cumva. Exact, obscuritate, lumină, partea senzorială. De exemplu, am fost la Linz la un festival într-adevăr de tehnologie, dar aveau inclusiv conținut cultural expus cu ajutorul tehnologiei. Au fost zonele în care erau cei mai mulți tineri, de la 16 și până la 25 de ani, elevi, studenți, și erau foarte încântați. Fotografiau, se filmau, își făceau selfie-uri, postau pe rețelele sociale. Deci experiența pentru ei și modul în care au asimilat cultura de acolo a fost foarte ușor. Pentru că, trăind această stare de wow, capacitatea lor de a asimila acel conținut a fost foarte mare, pentru că au avut maximă deschidere. Cred că forma este foarte importantă. În cultură ai parte din conținut. Exact, exact. Adică exact. Conținutul are valoare prin felul în care e formalizat, textualizat și așa mai departe. Putem să vedem și la noi de multe ori cum evenimente care scot conținutul din clasicul spațiilor. Da. Adică stăm și ne întâlnim și îl aducem cumva în spațiul public și îl expunem și în anumite formă. Publicul și... Exact, exact. Vine publicul, e foarte interesant ce se întâmplă aici. Vreau să sau se întâmplă ceva în Parcul Botanic, se întâmplă în Piața Libertății. Nu vin neapărat pentru conținut, cât vin pentru spectacol, forma și pentru spectacolul în care este pus conținutul. Aici e o dezbatere, pentru că sunt organizatori de evenimente care spun conținutul meu este foarte important și nu, îl punem așa cum știm noi că e cel mai da. Bine și nu îl supunem acestui tip de organizare de eveniment care e mai ușurel așa. Exact, cel mai adesea modul de a organiza devine exact, să zicem așa, atu eveniment. Exact. Adică exact. A organiza înseamnă a redefini cumva, a inventa reinventa, ceva. Da. Sau a reinventa. Din ce ai observat, eu am realizat și eu mai demult la alte televiziuni, 10-11 ani în urmă, o emisiune, am greșit, se numea, în care oamenii cunoscuți își făceau critica prin autocritica, să revenim la expresie, prin prisma eșecurilor. Deci da. Nu mărețe realizări, hai să vorbim tot ca pe vremuri, ci mărețe eșecuri. Da. Am observat că, în principiu, cei care realmente își făceau o autoexpunere, să zicem așa, semnificativă, erau oameni
tocmai din sfera culturii, așa zis, înalte, scriitori, universitari, etc. Cu cât veneau din sfera culturii populare, cu atâta și greșelile erau mai comercial expuse. Tu, din ce ai observat, această cultură a dialogului, autoexpunerii, unele zice exibare, care e parte esențială din ce înseamnă fascinația pe care oferă, o exercită sau nu cultura, da? Da. În ce măsură e la noi la un nivel real de dezvoltare aici în Timișoara? Că în București sunt convins că de-abia ar fi așteptat unii să vină să spună cât sânge a curs când s-au tăiat cu lama, da? Da, da. Deci e altă atitudine. Aici la noi cam care ar fi atitudinea? Este inclusiv o teamă de a te expune că ai greșit. Să recunoști în fața unui public că ceva nu ți-a ieșit. Pentru evenimentul despre care vorbeam, nouă ne este greu să găsim acele persoane care acceptă să vorbească despre un eșec. Cu toții avem, dacă stăm să ne uităm. Evident, toți doar suntem suma eșecurilor, mai mult decât a reușitului. Exact, poate, doar că mulți fie refuză să vină în fața unui public pentru că vor să uite, încă mai are anumite reverberații, acea trăire a eșecului. Bun, astea sunt și texte, cum se zice uneori. Da, și nu mai vor să se conecteze cu experiența din trecut, însă să vină în fața unui public și să recunoască ce nu au făcut bine, de au ajuns să greșească, sau pur și simplu faptul că ceva nu le-a reușit, nu avem această cultură suficient dezvoltată. Păi, ne gândim că astea sunt lucruri care se schimbă, dacă se schimbă, poate în decenii, nici măcar în ani, că ține de generație, de mentalitate, de mai știu eu ce. Din punctul ăsta de vedere, eu cred că e un minus mare ăsta, fiindcă fără acest tip de apropiere, câtă vreme există incapacitatea asta de a recunoaște niște lucruri, înseamnă că există și alte incapacități în a te deschide. Asta nu poate fi singura. Așa este, așa este, da. Prin urmare, dialogul ăsta cu publicul, oamenilor de cultură și nu numai, o să cam aibă de suferit și are și va cam da, și da, din da. Cauza asta. Am avut situații în care invitați cu care ne-am întâlnit înainte de evenimentul propriu-zis au povestit într-un anumit fel modul în care au trăit eșecul și ce anume a condus acolo. Iar în fața publicului, exact, iar în fața publicului s-au cenzurat foarte mult, adică nu au mai spus aceleași lucruri pe care cu siguranță nu le-au uitat, pentru că au fost cele care au generat cele mai profunde trăiri și astea nu ai cum să le uiți și să le omiți, că de fapt ele fac succesul eșecului, dacă putem să facem această metaforă. Și cât timp, eu am observat de pildă după 6 luni cât s-a ținut atunci emisiunea, că deja se simțea o anumită criză, nu mai putea, era săptămânal. De a găsi persoane disponibile. Se știa, devenise cunoscută. Nimeni nu spunea că nu greșește, știi? Dar da. Ba că-s plecat, ba că nu mă expun, ba că nu știu ce. Voi, cum ați simțit asta? Cam cât de mare e criza din punctul ăsta de vedere? Este o criză foarte mare. Inițial ne-am dorit să organizăm evenimentul în fiecare lună, iar acum îl organizăm o dată la 3 luni. Tocmai din acest motiv, de disponibilitatea persoanelor odată de a vorbi despre eșec, și de a veni în fața unui public care se adună la un moment dat, într-o anumită dată, la o anumită oră. E și asta o reticență. Da, deci e interesant să vedem cum cultura asta de dialogului răzbate și în medii, în care, să zicem așa, cultura propriu-zisă, evenimentul propriu-zis cultural nu prea răzbate și să vedem cum straturile astea de public pot fi mai atrase, mai apropiate de cultură. S-a încheiat. Pe data viitoare. Mulțumim frumos!